Decongestionarea traficului în municipiul Bistrița începe aici, la limita intravilanului. Orașul se extinde spre periferii, apar cartiere noi, noi zone de interes, care trebuie interconectate și conectate direct la rețeaua drumurilor județene. Ne aflăm în dealul Dumitrei, lângă restaurantul Pico Verde, de unde începe o stradă care ajunge în cartierul Anele din Subcetate și apoi la platforma industrială Leoni Teraglas, coborând pe strada Pârâul Căstăilor, pe lângă Rombat, în vechea șosea de centură a orașului. Un traseu care are aproximativ 6 km și care se află în proprietatea municipalității. Modernizarea lui ar putea începe practic de mâine. De ce nu se întâmplă acest lucru? De ce nu avem un proiect pentru un culoar alternativ la axul principal al orașului? Este pentru mine un mister.